A doua semifinală a concursului Citești și câștigi s-a desfășurat astăzi, iar bătălia s-a dat între echipa Liceului Tehnologic Grigore Moisil și cea a Liceului Sabin Drăgoi din Teva. Pregătiți din ce în ce mai bine și cu mai multă experiență de concurs, elevii s-au întrecut din nou în competiția de cultură generală. Cum a fost până acum competiția pentru voi? Complicată, dar împreună am putut trece mai departe. Ce domenii v-au pus în dificultate cel mai mult? Domeniile în dificultate, nu știu, probabil, nu știu dacă au fost careva, pentru că fiecare am fost bun pe ceva și atunci a ieșit bine, dar nu știu, probabil biologia, ea a fost puțin mai greu acolo. Acolo am întâmpinat dificultăți. Cum a decurs până acum competiția pentru voi? A fost o competiție interesantă, din care am avut foarte multe lucruri de învățat. Am avut un parcurs perfect până acum și sperăm să-l menținem la fel și până în finală, să reușim să câștigăm concursul. Ce domenii v-au pus în dificultate cel mai mult? Cred că au fost domenii care ne-au pus în dificultate. Ne-am pregătit bine pentru acest concurs și iar per total cred că am avut un parcurs destul de bun. Astăzi vom afla cea de-a doua echipă care va intra în marea finală din 4 iunie, pentru că astăzi se desfășoară cea de-a doua semifinală din cadrul concursului Citești și câștigi, concurs organizat de Biblioteca Județeană Ovidiu Sușanu Hunedoara Deva, cu sprijinul Consiliului Județean Hunedoara, protagoniști fiind elevii de la Liceul Teoretic Sabin Drăgoi și cei de la Liceul Tehnologic Grigore Moisil din Deva. Va fi o competiție interesantă, având în vedere profilul diferit al celor două licee. Tuturor mult succes, fie ca cel mai bun să ajungă în finală. Câștigătorii de astăzi au fost elevii de la Liceul Tehnologic Grigore Moisil. Săptămâna viitoare va avea loc finala mică, iar în data de 4 iunie finala mare. Postul de televiziune Hunedoara TV transmite în direct concursul. Câștigătorii vor primi trofee, cărți, diplome, dar și 8 tablete și o bicicletă mountain bike oferită de grupul media Hunedoara TV și Ziarul Hunedoreanului. Competiția este organizată de către Biblioteca Județeană Hunedoara Deva cu sprijinul Consiliului Județean Hunedoara.